Hei, salut, o să iubi și astăzi să jucăm The Final of the Freddy 3 ăsta. E făcut de Scott în 2015. Nu uitați, sper să vă placă. 12 noaptea 1. Deci, haide. Deci, s-a încărcat, hai să vedem cine ne va da. Oricum avem niște camere de filmat. Acum vorbește un om. Habar n-am ce... De fapt, zice că eu trebuie să stau aici și să păzesc pizzeria asta și o să vină să mă atace. Și aici setările, când vine el ca să scap de el sau să vină mai repede. Este o grămadă de setări. Și hai să ne uităm pe camere, ce ziceți? Eu zic că da. Îl fac de 4 minute video, 4 sau 5. Mai mult de atunci nu vreau. Decât dacă apăsați butonul de like. Să ne uităm pe camere. Oricum, dacă vreți, o să facem serie cu Final de Freddy ăsta. Oricum, sunt mai multe camere de vizualizat. Okay. Poate fi pe oriunde. De exemplu, ochii ăștia, n-am sunt de uitat pe Golden Freddy. E noaptea 1. Deci să supraviețuim până la noaptea 6. Măcar o noapte să apucăm să facem. Ori să murim, ori să trăim. Voi ce alegeți? Eu aș dori să trăiesc. Și acum trebuie să-mi detectez în ce cameră ar fi el. Dacă este într-una. Tu vorbești că îmi vine să-i sparg gura aia. Îmi zice mereu să caut pe el, pe camere. Dar asta fac, frate. Așa că trebuie să căutăm pe toată harta aceasta. El trebuie să fie pe oriunde ar putea să fie. O să-i iau aici. E 2 AM. Haide, mai puțin. Oricum, prima noapte e ușoară. A doua se îngreșește. Oricum, a doua noapte o să facem într-un alt episod. Măcar prima noapte să facem. Auziți? Sau aude țipete. Dacă vreți să auziți, derulați. Că o să auziți cu siguranță țipete. Iar pe holul ăsta merge de obicei. Ia! Hop! E 5 AM, mai este o asta. Și cred că o să mai avem timp pentru puțin, pentru că am zis că-l fac de 4 minute pentru voi. Deci ok. It's ok. Măcar așa și-a tăcut ăla flanca. Uneori poate să fie chiar și aici. Unei bani aici. Vedeți? Une arată cu degetul. Oricum noi trebuie să căutăm pe toate camerele. Oh, și-am supraviețuit! 6 AM. Auziți? Acum cred că trebuie să facem un joculeț sau un Freddy's 2. Trebuie să facem asta. Bănuiesc că în Freddy's 2 facem asta. O să facem și Freddy's 2 și Freddy's cât vrei. A, ba nu, și în ăsta e bun. Uitați, joculețul ăsta. Dar oricum, o să fie joculeț la fiecare nivel. Deci, de fapt e și 4, deci am făcut o noapte numai în 4 minute. Asta este foarte excelent. Oricum 5 minute o să ne ia, cred că noaptea 2. Dar noaptea aceasta ne-a luat foarte puțin. E 12 AM și noi am terminat o noapte. Deci, cred că o să ne dea altă noapte, da. Dar noi nu o să facem acum, o să facem data viitoare. Și eu am fost Sebi, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul acesta. Eu am fost Sebi și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Da. Uitați, v-am zis că nu merge bine controlerul. V-am zis că nu merge bine. Deci, pa, pa!